După perioada iernii, când aproape toate legumele și fructele consumate au fost de import, România așteaptă cu nerăbdare să simtă din nou gustul adevărat al produselor românești de sezon. Din păcate, una dintre urmările inflației este reprezentată de creșterea explozivă a prețurilor, iar cetățenii nu se pot atinge de multe dintre roadele primăverii. Așa se face că o legumă apare în comună a ajuns să fie vândută la un suprapreț. Nu este o noutate faptul că legumele și fructele românești sunt mai scumpe decât cele importate, însă argumentul producătorului este de multe ori convingător. Produsele românești au gust, este perfect adevărat, dar ce ne facem cu prețurile care au luat-o razna? Pe de altă parte, parcursul legumelor de la producător la piață fac ca prețul alimentelor să se dubleze, iar cel care iese în pierdere este întotdeauna clientul. De exemplu, în această perioadă se poate observa de departe care sunt legumele și fructele campioane la prețuri. Astfel, căpșunele și roșiile sunt întotdeauna surprizele deja cunoscute ale primăverii. Există totuși legume la care ne-am aștepta mai puțin să le găsim la prețuri exagerate. Un exemplu este fasolea păstăi, care pleacă de la producător cu prețul de 20-25 de lei și ajunge pe tarabă la 30-40 de lei, chiar și 50 de lei, în funcție de piață. Potrivit fermierilor din Matca, una dintre cele mai productive zone legumicole, fasolea are nevoie de mai multă căldură, nefăcându-se la temperaturi reci, ceea ce ar justifica prețul exorbitant. În urma unui dialog purtat cu un vânzător, prețul unui kilogram de fasole ar putea fi negociat în funcție de cantitatea cumpărată. Așa se face că, într-o piață din capitală, acolo unde kilogramul de fasole se vinde cu 50 de lei, vânzătorul este dispus să mai lase la preț, în condițiile în care clientul cumpără 2-3 kilograme, relatează playtech.ro.